Astăzi, într-o zi atât de importantă pentru români, primarul orașului Strehaia, Ioan Giura, a semnat contractul de finanțare pentru reabilitarea, dotarea și extinderea corpului clădirii C2 de la Școala Gimnazială Mihai Viteazu. Astfel, acest proiect va răspunde nevoilor actuale ale învățământului local. Orașul Strehaia se află într-o continuă dezvoltare datorită primarului Ioan Giura, care a dovedit un interes deosebit în rezolvarea problemelor comunității pe care o conduce. Astăzi a fost semnat un contract de finanțare foarte important, care va ajuta la buna desfășurare a activităților elevilor de gimnaziu. Iată că astăzi, 9 mai, Ziua Europei, semnăm un nou contract de finanțare, unde era bursată, din fonduri europene, pentru primar Ioan Giura, în care se acordă primăriei Strehaia 1,2 milioane de euro pentru reabilitarea, modernizarea, extinderea, dotarea corpului C2 de la Școala Generală Mihai Viteazu din Strehaia. Cu această ocazie, doresc să-l felicit domnului primar pentru implicarea în dezvoltarea orașului prin atragerea de fonduri europene nerambursabile. Domnul primar este unul dintre cei mai activi, ținem constant legătura și încercăm mereu să găsim soluții pentru atragerea de noi fonduri europene care să contribuie la dezvoltarea localității. Obiectivul general al contractului semnat astăzi este reprezentat de realizarea unei structuri adecvate ciclului educațional, preșcolar și primar, care să contribuie la îmbunătățirea ofertei educaționale din cadrul orașului Strehaia. De asemenea, în cadrul proiectului se va construi o sală de sport, 4 laboratoare moderne, un nou teren de sport, o parcare care să corespundă nevoilor actuale ale dascălilor, părinților și transportului școlar. De asemenea, vor fi reabilitate spațiile verzi, trotuarele și aleile. În cadrul proiectului, așa cum spuneam, este important pentru că să avem un corp de școală care are o însemnătate istorică aparte pentru comunitatea strehăiană și pe de altă parte pentru că vine să răspundă nevoilor actuale ale învățământului strehăian. Valoarea este o valoare importantă, așa cum iar pentru comunitatea noastră este important că, pe de o parte, reiterăm identitatea culturală a orașului nostru, raportându-ne, iată, avem ocazia să vorbim despre început de secolul XIX și despre învățământ și cultură strehăiană și, pe de altă parte, modernizăm la standarde europene o infrastructură școlară care, în orice primarul Ioan Giura a contribuit semnificativ la dezvoltarea comunităților locale prin atragerea de investiții ample în toate domeniile, oferind siguranța unui trai mai bun. Acesta își pune experiența politică în folosul cetățenilor din orașul Strehaia. E un proiect foarte important pentru orașul Strehaia. Este important pe de o parte pentru că prin acest proiect reușim să salvăm corpul de școală veche a orașului Strehaia. Școală veche însemnând anul 1838, când a fost prima serie de elevi, 69 de elevi în această școală, reiterând oarecum identitatea culturală a orașului. Și pe de altă parte, prin acest proiect reușim să augmentăm starea educațională a școlii gimnaziale din Strehaia în raport cu nevoile actuale. Vom construi o sală de sport nouă, în acest moment școala gimnazială neavând o sală de sport funcțională, vom construi 4 laboratoare, vom construi un teren de sport nou, vom construi o parcare care să răspundă nevoilor corpului didactic, să răspundă nevoilor părinților care aduc și le-au de la școală copiii,
dar totodată și unui circuit rutier al transportului școlar pentru îmbarcare și debarcare elevi. Sperăm ca sfârșitul anului viitor, dacă toate lucrurile merg continuu și cursiv în procedurile de licitație, să fim în postura în care să recepționăm ceea ce astăzi am finanțat ca și lucrări propuse. Toate aceste intervenții au rolul de a asigura crearea unor condiții superioare, contribuind la îmbunătățirea calității mediului în care se desfășoară actul didactic în orașul Strehaia și de a crește accesul, calitatea și gradul de atractivitate a serviciilor educaționale prestate de cadrele didactice la Școala Gimnazială Mihai Viteazu.